Bine ați venit la Arena Platoș Timiș. Astăzi avem concurs de seniuțe de sezonul 2017, sezonul început în forță, cu o pârtie de sanie perfectă. Avem 14 participanți, vor avea o manșă de antrenamente oficiale cronometrate, apoi o manșă de calificări cronometrate. Cei mai buni 4 timpi la categoria overall vor intra în marea finală, format Chinese, adică toți 4 odată. 3, 2, 1, start! Atenție, concurenți! Ne aflăm înainte de finala concursului de seniuțe la Arena Platoș Timiș 2017. Ați ajuns în această mare finală tip Chinese cu start Le Mans. După ce ați avut prova de calificări individuale, ați scos cei mai buni 4 timpi. Alunecos! Nebunie totală, hai la schi, hai la săniuși! Joc să câștig! Cel mai bun câștigă, podiumul este premiat cu vouchere în valoare de 500, 300 și 200 de lei la magazinul Decathlon Sibiu, iar cel mai bun copil și cea mai bună fată, vouchere de 100 de lei la Decathlon Sibiu.